And that's satul și bine v-am găsit la un nou episod din Am văzut că v-a plăcut primul episod și m-am mirat am crezut că nu vă place, dar v-a plăcut. Deci asta mă bucură și o să fac în continuare. Am o minge încă. Gata. Care dau supă pentru că îi crește sănătatea. Ne jucăm un... Hai, nu! În celălalt episod nu s-a auzit pentru că nu știu ce. Am avut ceva probleme, nu știu. Stați un pic că trebuie să mișcă telefonul și nu se vede bine pe facecam. Ce mă naiba? Și ziceți dacă vă place mai mult cu facecam. Mai jucăm tura asta și da, am terminat. Era singur acolo. Am că facem bani. Am zis să mă joc să se fige doar că mi l-am pus la Guardian și este eveniment cu gol și lucrează 10 ore pentru 100. Nu știu cât de aur, deci e foarte șmecher. What? Uite să mă împing, vezi? Dar nu-i consumabil pentru că... Na? Bun, deci, cam atât episodul ăsta. Bă, ați crezut că scăpați așa de ușor de mine, mă? Adică, știu, înțeleg și eu, dar m-am păcălit, nu? Da. Pare greșit. Nu știu că zice căcat greșit. Vorbesc nimic pentru că mă concentrez și că l-am pierdut. Imereală! Bă, nu mai pot!
Bă! This is my GG best. Cred că l-am pierdut, nu cred, nu știu. Yes, nu l-am pierdut. Cred că de asta am pierdut. E greu. Cu ochii închiși. Mai dură. Ce? Să ieșim afară, să jucăm un pic. Intrare, mașină, plimbă, nur. Frede, gol! Hai mă cu mașina. Bă, am cea mai tare mașină de pe lume. Uitați, cu câmea la oră, fiți aici. Și merge și sângură pe lângă. Merge și troată. Și zboară sângură. Merge și zboară. Uite. Da, zboară. Merge mașina sângură. Adică știu că e din speed, dar nu. Așa place să zică. And you fucking done. Acasă. Bă, munche. Bă. Ce magazin pe... Nu te bag că nu vreau să intru pe site-ul. Oh, animal. Iepure. Animal, cap. Auriu, obținut. Să-i plimbăm un pic.
Uitați strategie. Dar nu e că... Aha. Bun. Bun, deci cam atât cu episodul ăsta. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like și noi ne auzim când data viitoare. Am dat zângul așa pe final. Pa, pa!